Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de FS20. Astăzi, cum ați văzut și din titlu, o să fac ordine în bază, adică o să așez toate vehiculele pe terenul acesta, unde este și fenduțul ăsta mititel. Așa. Vă mulțumesc că am făcut suma de 51 de abonați, fraților. Îmi mai trebuie 49 de abonați și fac 100 de abonați. La 100 de abonați o să fac episod special. Așa. Hai să termin. Părticica asta. A crescut grâu aici. Și am băgat în combină. Să triere. Se aude și văcuțele. Așa, să pun eu și după dau lucrătorul. Mai trebuie două brațe. Așa, aici am mașina asta. Bun. Aici am aflat că le-am dat mâncare. Hai să duc, mai întâi. Duc tractorul cu remorca. Așa văd eu cum fac. Cum să le pun pe toate. Eu zic ca să fac așa. După le iau pe astea de aici și le aranjez. Pot să-l pun în capăt aici, lângă JCB. Am balotier aici. Oho, o să fie balotieră. Oho, am avut la balotieră. Așa. Să iau și remorca asta. Și trebuie să vin cumva. De ce am pus eu balotieră aici? Nu înțeleg. Să dau de aici, o duc mai încolo. Oare să... și... sau nu mai tractoarele? Așa. Ieri n-am putut să filmez, fraților, că a fost prima zi de Paști și vă urez tuturor un Paște fericit, alături de cei dragi vouă. Și să stați în casă. Să luăm și fendul. Pun mai întâi rândul ăla așa, după pun și pe aici, poate vedem cât ne încape. Trebuie să aduc și combinele. Mă rog, o combină cu una aici pusă pe teren.
Mai trebuie să iau JCB-ul ăsta de aici. Ăsta, așa. Îl las aici. Așa, să iau în spate. What? Se analizează asta? Mi se părea. Mi s-a părut că se analiza case-ul așa, de unul singur. Așa e bine. Next. Combinăm la sfârșit. Să iau genierul. Hai să iau genierul. 11. Trebuie să iau... Nu, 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 nu. E radial. Nu cred că pot să o fac al meu. Op, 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 op. Așa, să duc și pe ăsta mare. Ce mai am? Mai am fendul, JCB-ul, mașina, după combinele și... Episodul acesta cred că o să iasă unul mai lung, așa. Să văd, să văd, să văd. Nu, mă duc pe deal. Pe un deal și vin la vară. Se vede frumos, cât de cât. Nu, ușor. Iar m-am agățat. Bă, nu, m-am cu tractorul. Hai, dă înapoi. Bine. Asta. Așa. Să aduc mașina. Normal că o să se facă înapoi dezordine, dar măcar episodul acesta. Că n-aveam altceva ce să fac, adică... Hop, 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 hop. Pun și mașinuța.
Bine, asta a luat așa de aiurea. Să o duc și pe ea. Lasă puțin aici. Da, să duc agrostarul. Merge. Cât de cât. Sterul ăla nu o să-l pun aici, nu o să-l aduc. Să iau și fendul. Hai să nu mai izbesc, să nu mai izbesc. Trebuie să dau înapoi. O să dau înapoi. Așa. Hai să lăsăm aici la cai. Oh, nu pe cea. Să întorc. Așa, pe aici. Am ajuns. Trebuie să parchez și utilajele. Remorca asta, cred că o să o vând Joskin-ul ăsta, că nu o să mai cumpăr nimica. O să dau eu vehicles, Joskin. Sell. Mă, nu, să. Hai, ia pe ăsta. Ok. Sell. Asemănătoare. Bine. Și-am scăpat de ea. Ușa aia de cai. Dar cum era? Cum se numea? Domnule. Arcuiesc pe mine. O să de aia de baloți. Nu o să mai iau. O să vând. Asta. Da, adică trebuie să am aici și asta, balotiera.
Și cred că degeaba am venit în bază, nu? Oh, scuzați-mă, a început cățelul meu să latre, dar nu este nicio problemă. Să vorbesc puțin mai tare ca să nu se audă pe fundal, fraților, că îmi pare rău că latră. Dar nu cred că nu o să mai parchez nicio combină. O să-l lăs așa, cred. Combinele o să mai am treabă cu ele, așa că nu le iară să le iau de aici. Așa că n-am ce face, fraților. Scuzați-mă de zgomote, eu sunt la țară și așa este la țară. Îmi pare rău pentru zgomote. Dar, fraților, cam atât a fost episodul de astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe dacă n-ați făcut-o încă și share. Și dacă vreți, dați și comentarii. Eu am fost Mr. Răzvan, până data viitoare v-am salutat.